Grevă pentru ce protestați. Lemn în clef, foame de mâncare, doamnelor și domnilor. Suntem aici în direct. Să sune cineva la 112 că ne sunt foarte violenți acești oameni. Care e petiția voastră, doamnă? Foame! Grevă! Da, pune-ne mai în spate! Da. Pune pauză, pune pauză! Nu merge pauză. Grevă! Doamnelor și domnilor, aici am Florin Dura și cu Alexandra Silvestru în direct aici o grevă. Ce părere aveți? Ce părere aveți despre protestanți? Transformare carnivoră. Casa de copii nu e acasă. Casa de copii în ochi, unicef.